Tu știi umblarea zilnică mereu de stau, de umblu, de citesc, de cânt, de biruiesc în lupte, de sunt frânt, de vreau să spun cuvinte în vers sau cânt, tu le cunoști sub forma lor de gând. Tu mă înconjori din față, dinapoi, de sus, de jos, din slavă, din noroi, și nu pricep cum pururi mă veghezi, neostenit mă binecuvintezi. Ah, unde aș fugi de fața ta, de duhuți, unde m-aș îndepărta? De m-aș sui la cer, acolo ești în mijlocul oștirilor cerești. Sălajul morții nu ți-a ascuns, căci ochiul tău și acolo a pătruns. Iar dacă m-aș urca pe aripi de zori, să ajung până la țărmul mărilor în zbor, tot mâna ta mă va călăuzi și dreapta ta de rău mă va păzi. De-aș spune, iată, noapte mă ascund, pe dată întunericul e șters, nu-i pentru tine noapte în univers, ci noaptea strălucește ca o zi și întunericul e miază zi. Cu invizibil fir, tu m-ai țesut într-un adânc de nimeni a știut. Ființa mea, când încă n-avea chip, mai mică decât firul de nisip, tu mă vedeai în miezul cel secret, cum mă coceam acolo încet, încet. Tu-mi vedeai întregul meu contur și trupul îmi ieși fără cusur, cu mădulare, degete, rărunchi, cu unghii, umeri, inimă, genunchi. Și dacă atâta osteneală îți dai, să faci un trup. Iehova, Adonai, ce mult pentru un suflet te-ai trudit, de l-ai trimis să moară răstignit pe fiul tău, din tine însuți rupt, pe om iubindu-l astfel neîntrerupt. Te laud că sunt om și că gândesc, că singur nu sunt golul pământesc, că am un tată și un mântuitor ce mă înconjoară atât de iubitor. Cu tine ochii închid și mă odihnesc, și tot cu tine sunt când mă trezesc. Mă cercetează, Doamne Dumnezeu, cunoaște-mi inima și gândul meu, vezi dacă nu m-am rătăcit de acum, și du-mă tu pe-al veșniciei drum. În mâna ta, o Doamne Dumnezeu, și trupul ți-l predau și duhul meu.